Salutare băieți, acesta este primul nostru clip și da, după cum știți, drumurile ar trebui să fie foarte sigure, însă astăzi o să vă prezint 5 dintre cele mai periculoase drumuri din întreaga lume. Aceasta se clasează pe locul 1, votat cea mai importantă construcție norvegiană a secolului. Se întinde pe 8 km și face legătura între orașele Molde și Kristiansund. Drumul se ridică deasupra unor suprafețe accidentale și zgrunțuroase și mai este spectaculoasă pentru că valurile se izbesc foarte mult de carosabil. De aceea, căderea în ocean este foarte ușoară. Locul 2 este clasată Col de Turini, Franța. Această trecătoare se află în Alpii francezi la 2 km de la nivelul mării. Drumul face parte din raliul de la Monte Carlo, unde mașinile pot atinge viteze amețitoare. Cu priveliști fermecătoare, aici veți avea parte de una dintre cele mai provocatoare călătorii cu mașina. Aveți grijă, sunt serpentine foarte grele și asta este viața. Locul 3 este clasată drumul prin tunel, Golyang, nu știu să pronunț foarte bine. Șoseaua a fost construită inițial de 13 săteni locali. În doar 5 ani, drumul trece prin munții Taigan din provincia Huonan. Deși unii săteni și-au pierdut viața în timpul construcției, în 1977 drumul a fost deschis traficului. Drumul sculptat prin munți are 1200 de metri lungime, 5 metri înălțime și 4 lățime. Cunoscut ca unul dintre cele mai periculoase drumuri din lume, Golyang este o importantă piesă din turismul chinezesc. Transfăgărășanul nu mai are nevoie de niciun fel de introducere. Este cel mai înalt drum de la noi din țară și a fost admirat de fiecare turist care l-a parcurs. Construit de fostul dictator Nicolae Ceaușescu între anii 1970 și 1974, drumul conectează fostele regiuni istorice Transilvania și țara românească și orașele Sibiu și Pitești. În cel mai înalt punct al drumului se află lacul Balea, un lac glaciar superb. O provocare pentru șoferi, dar și pentru cicliști, este și trecătoarea Stelivo din Italia, care ajunge la o altitudine de 2757 de metri. Cei de la Top Gear au încercat să facă aici un drive test și au considerat această trecătoare ca fiind cea mai frumoasă șosea pe care au circulat. Peisajele sunt excepționale. Ascensiunea începe chiar lângă Bormio. Puteți să vă opriți pentru relaxare la unele hoteluri din vârf și să admirați drumul pe care l-ați parcurs. Aici se încheie și topul nostru. Dacă nu aveți topuri, lăsați-mi idei și aș vrea să facem o comunitate frumoasă ca așa ca prin clip. Și noi ne vedem, nu știu când o să postez următorul clip, dar noi ne vedem cu un nou top. Ciao!